Te-ai relaxat și tu? Da. Percepi ceva? Ai vreo emoție deosebită, vreo stare, vreo imagine? Am avut la început Ce imagine ai avut? Ce ai avut? o bilă mare, verde la exterior și aurie la interior, din care lipsea așa ca o felie, ca un pepene. Întreabă ce reprezintă, Simona. Nu știu ce reprezintă. Am intrat Întreabă corpul ce reprezintă. Amalia, între timp o cauți o conectezi Primul cuvânt care mi-a venit a fost viitorul. și spune-ne cum o percepi pe Simona. Ai aflat răspunsul, Simona? Viitorul. Bun, o să te mai întreb mai târziu despre asta. Acum să vedem cum te percepe Amalia. Da, exact așa am perceput-o și eu. Mi-a arătat centrul energetic al inimii care este blocat de emoția incertitudinii. Iar chestia asta nici nu știe să o... nu e pregătită de fapt. E frică să renunțe la ea, e ca și când dacă o lasă să plece, e ca și când cum îi zice, ca și când nu mai știe ce se întâmplă, ca și când e frică să-i dea drumul, dar emoția oricum este aproape pregătită să iasă. I-a făcut și fisură în câmp, adică, cum să spun, a lucrat să o expulzeze afară și parcă tot se ține cu dinții de ea, știi? Bun, ce-ți mai arată, Simona? Ce vrea să mai știi? Nu, mi-a arătat că dincolo de bila asta de energie sau ce este, nu e nimic, e ca o ceață densă în care nu pot să văd nimic, nu pot să fac nimic. Scoate biluța aia în afara ta, Simona, atinge-o cu degetul energetic și citește informația. 1, 2, 3, acum. Și spune, citește concret, vezi ce informație îți apare, ca și cum ai ști, ca și cum ai putea să o înțelegi. Frica. Frica de viitor, da? Da. În realitate, în fizic, te confrunți cu această frică? Ai perceput-o? Ți-e teamă de viitor? Că nu o să reușești? Că nu o să faci? Că nu o să... Da, am destule frici. Bun. Am înțeles despre ce e vorba. Mai departe, Amalia, dacă nu-ți mai arată ceva, hai să vedem dacă are contracte. Ba da, îmi arată. Bun. De fapt, e și Dracos cu un contract lângă ea care tot îl arată. Dar stă la distanță și tot, deci ține contractul așa și arată cu degetul Ce? la contract. Ia să vedem ce vrea să-ți arată. Citește tu, Amalia, acolo. Asta cu incertitudinea. E ceva de genul în momentul când am întrebat, dar nu mă întreba când a fost făcut, că nu mi-arată pe nicăieri, doar că ce mi se pare foarte ciudat aici, în momentul în care am desfăcut contractul, care pare ca două coperți argintate, dar fără foi înăuntru, să ne înțelegem, deci în momentul când le-a deschis, sunt ca niște râulețe de energie. La care spiritul Simonei se străduiește să traducă ca eu să pot să traduc mai departe. E în momentul în care ajunge la un stadiu destul de avansat prin deschiderea centrilor și când îmi spune prin deschiderea centrilor, îmi arată de la plex solar însuși, centrii superiori, în momentul ăsta se activează, iar provocările ei vor veni pe măsură. La fel îmi spune spiritul ei că acest contract prevede viitoarele ei încercări, corect, la care va fi supusă să vadă cum trece, pentru că în momentul în care ajungi la un anumit stadiu al conștiinței, în mod normal și provocările îți vin pe măsură, dar și tu ar trebui să te descurci, să le
contraataci pe măsură. Și acum pe ea o încurcă fricile acumulate. O încurcă foarte mult fricile acumulate, În urma ultimelor provocări, da? Ultimele provocări au apărut de când s-a activat contractul ăsta. Dar de ce s-a activat contractul? Pentru că a trecut la un nou stadiu. A început să-și s-a folosească dezvăluit foarte un bine. contract, nu s-a creat acum. Nu s-a creat, un nou contract. Pe măsură ce corect. avansăm, mai ne apar în față alte contracte. Și mă refer la centrii superiori. Da. Plus de asta, între timp, îmi arată spiritul un fel de sufletul ei vrea să-mi arate una, spiritul ei mă ține acolo să-mi spun alta, iar sufletul ei vine, ok, stai, ascultăm sufletul. Pe rând, da, ascultăm sufletul, spiritul să îmi deschide un ecran, sufletul, ca să stăm totodată aici, deși spiritul ei a zis, Dracos nu pleacă, dar nu, hai să stăm aici. Îmi arată o viață 1700 și se extompează după aceea. Așa, aici. E ca într-un fel de suburbie a Los Angelesului, dar nu e Los Angeles ăsta. E mai degrabă zona aia Texas, cu pistolari, cu ceva de genul. Îmi arată foarte în suburbia orașului, la marginea orașului, îmi arată foarte multe cuști de animale. Multe. Câini, cocoși, pisoi, ăsta cum îi spune, lupi văd aici, urși văd aici, tauri văd aici, toți masculi. Ea este foarte atașată, percep, de 2 cuște ale lupilor și de 2 cuște ale câinilor. Lucru care antrenamentul care îl face cu câinii nu poate să-l facă cu lupii. Și ce face? Îi bagă în ring cu pariuri. Îi bagă să lupte. Faza e că percep că îi ține nemâncați câteva zile bune înainte. De cele mai multe ori, în ultima zi, percep că nici măcar apă nu le dă. Iar lucrul ăsta pe ei îi întărește. Deci, cuștile sunt individuale. Se simt unii pe alții, dar cuștile nu sunt puse față în față astfel încât să se vadă unii pe alții. Da. Ba mai ingenios. Câteodată, până între lupte, în timpul antrenamentelor, ca să-i vadă cum reacționează și cât de îndârjiți sunt, percep că în fața cuștii vine de sus în jos și le pune o oglindă ca să le... Deci înainte de lupte, cu vreo 3 zile înainte, de când începe să-i țină nemâncați, vine și le arată în funcție de cum reacționează ei în oglinda asta, în felul ăsta știe pe care să-l bage în luptă. Era o dresoare bună, da? Dar nu era dresoare. Era de asta care îi băga în luptă, deci nu-i dresa. Ea făcea bani cu ei. Dar știa cum să-i folosească. Da, era în interesul ei. Acum noi le spunem dresori, da. Nu se compară. Da. Ea doar îi folosea? Ea doar îi folosea în scopul... Așa cum sunt ei, needucați, așa fioroși cum erau. Păi cu cât erau mai fioroși, cu atât mânca mai repede câinele celui cu care se lupta și cu atât ea câștiga pariurile. Bun, hai mergi mai departe să vedem ce s-a întâmplat, Amalia. Unul dintre câini nu mi-arată rasa. Pare a fi destul de mare, pare a fi destul de trist, pare a fi destul de sătul,
dar pare că a înțeles că acolo e în joc viața lui. Și văd că de cele mai multe ori și mănâncă bătaie, adică suferă răni în luptă destul de aprige și zona gâtului și a capului, dar rezistă. Cu ultima lui fărâmă de putere, în fiecare luptă reușește să-și doboare adversarul. Și percep la ultima luptă că e ca și când a luptat de foarte multe ori, a câștigat foarte mulți bani cu el. La ultima luptă e ceva de genul, i-a cruțat viața, el era conștient, era foarte rănit, era jos, pierduse lupta și văd că ei s-a făcut milă de el într-un fel și l-a cruțat. Exact așa aud când îi taie gâtul cu o sabie și îi spune te cruț, dar cățelul nu putea să reacționeze. Cățelul ăsta, aveți ceva luminiță la el? Da. Are suflet? L-a mai reîntâlnit? Văd luminiță, dar e spirit, nu e suflet. L-a mai reîntâlnit Simona până... Este, amândoi sunt aici. Bun, deci am înțeles de unde vine. Dar deconectarea, uite, da, deconectarea capului de atunci s-a reîncarnat cu sechele acum. Zicea că e unul autist? Cred că chiar amândoi, unul sigur. Că amândoi sunt foarte ciudăței. Da, dar la ăsta este deconectarea profundă, nu neapărat deconectare cum înțelegem noi, minte, suflet, spirit. Deconectarea în energetic a capului de trup, da? Corect. Da, ai spus bine. Da. Și celălalt are traume. Tot în zona, tot de la cap vine și la... Pentru că percep toate luptele și așa, ce au cu capul și cu gâtul. Mai puțin cu picioare, deci capul și gâtul. Păi acolo se agresau ei, da? Probabil. Da, și ei acum tot la cap și la gât s-au rănit. Da, li s-au întors ceva stări de atunci, Maria. Ce s-a întâmplat? E ca și când e reactivat. S-au reactivat, da, emoțiile lor de atunci. Emoțiile lor se reactivează în preajma lor, dar e cum să spun, e ca și când se cere echilibrare de karmă. Dar în preajma ei se activează, mai mult în preajma ei sau în preajma ADN-ului pe care îl simt venind de la ea. Deci a fetei ei înseamnă. Corect. Da, tata a zis că numai când sunt eu acolo se întâmplă. Și atunci era și fata, da? Da, prima dată da. După aia n-a mai fost. Bun. Că n-a mai venit deloc. Da. Ce percepi, Maria, dacă te uiți la fată? Care este motivul pentru care? Ce a simțit, ce a perceput ea? A înțeles ceva de nu mai vine de atunci? Nu? Nu e acolo? Nici măcar nu mi-apare fata. Mi-a făcut doar legătura cu fata prin câini. Sufletul ei arătându-mi de ce a reacționat așa și în preajma fetei, pentru că a simțit ADN-ul Simonei. Dar în rest nu-i văd fata. Bun, am înțeles care este cauza pentru care au avut cei doi câini ai ei conflictul săptămâna trecută. Acum hai să ne întoarcem înapoi la ea. Maria, dacă îți mai arată vreo scenă, vezi? Bun, e foarte important pentru a se conștientizeze lucrul ăsta. Ca să înțeleagă de ce s-a întâmplat acest atac între ei dintr-o dată, așa, din senin, cum ne-a spus. S-a întâmplat exact ca în... Deci îmi arată ambele imagini, deci imaginea acum povestită de Simona cu imaginea din viața respectivă e aproape copie indigo.
decât că în imaginea din viața respectivă nu se intervenea între ei, da, ăsta era scopul, ca ei să se bată, cel mai bun câștigă. Iar aici mi-o arată pe Simona intervenind, dar de fapt în mod normal nu trebuia să intervină, ba mai mult una dintre posibilități era ca ambii să o atace pe ea. Una dintre posibilități. Și ei, nedumeriți, s-au uitat atunci în ochii ei, fix. Ca să poată să-și dea seama să-i dezlege, spune spiritul ei. Tocmai de asta a simțit și ea acum durerea asta, pentru că acum are conștientizare. Practic, spiritul ei spune în momentul ăsta, zice, ceea ce a zguduit-o pe ea când a văzut privirile lor era de fapt îndurarea care au cerut-o în viața respectivă ambele animale, pentru că ele știau când intră în ring, știau ce îi așteaptă, adică zice să ne înțelegem, erau spirite, iar spiritele nu sunt proaste, spiritele de cele mai multe ori au la fel de amplificate emoțiile ca și ale sufletului și spiritele simt la fel de amplificat ca și sufletul. Da. Bun, hai să vedem, Amalia, câtă energie a sufletului are Simona acum. 98. Conștientizare. 94. Îmi scade la 93. În afară de contractul ăsta cu cine ai zis că este? Dracos. Cu Dracos. Mai are ceva? Nu. Sau trebuie să chemăm să vedem dacă apare? Să cheme ea? Să cheme, dar spiritul îi spune că nu. Bine, Simona, cheamă dacă mai ai pe undeva ascuns un contract, vreo entitate, vreo copie de la vreun contract, vreo amprentă, ceva, din toate timpurile și spațiile pe unde ai călătorit până în clipa de față, să iasă la suprafață, să se facă vizibil, pentru că dorești să te eliberezi acum în totalitate și să schimbi toate programele pentru a-ți crea realitatea dorită în beneficiul tău. Când număr până la 3, toate entitățile cu toate contractele, dacă mai sunt, să vină acum în fața voastră. 1, 2, 3. Nu. Bun. Putem să ardem contractul ăsta? Da. Bun, facem un foc purificator, Simona, lângă tine, pe frecvența corespunzătoare, pentru a se arde acest contract acum pentru totdeauna, în totalitate. Ce scrie în contract? Ce scrie în contractul ăsta, Amalia? Nu pot să ți-l citesc pentru că ți-am spus că mi-arată în termeni energetici, afară de ce am povestit. N-a apărut nimic? Nu apare scris, nu sunt foi. Aici apare doar niște energie. Ți-am spus, ăsta apare în momentul în care treci la următorul nivel de conștiință, dar lucrează, e ca și când îți cere provocări pe nivelul tău de conștiință actual. Alte provocări depinde de tine cum le faci față din conștiința asta. N-am mai întâlnit un asemenea contract. Simona, tu percepi ceva? Dacă îl atingi energetic și cer să se dezvăluie vreo informație? 1, 2, 3. În general, frică. Provocări de frică, da? Provocări pe tema fricii, se pare. Râuri de frică, așa. Am înțeles. Foarte bine. Păi acum hai să-i faci scanarea, Maria, să vedem ce blocaje are. Stai să se ardă. 1, 2, 3. Să se ardă în totalitate acest contract pentru totdeauna, Simona. Da, deci fii atentă, râurețele astea energetice care le-am văzut eu așa din copertă în copertă, cum ar veni, știi, erau pe diferite culori, în sensul că după aceea spiritul meu mi-a explicat și mi-a spus că o să tot văd de-astea de acum înainte și va trebui să le explicăm oamenilor cu grijă. care au înaintat un pic, care au mai făcut cât un pas, doi. Da, dar va trebui, eu cu spiritul va trebui să le explicăm cu grijă în funcție de cum
le pot explica eu. Deci am văzut diferite culori, dar după aceea câte o culoare mi-a asociat-o câte unui centru energetic. Înțelegi? Ceea ce a fost și mai interesant este că am văzut, bine, cred că ți-am explicat că în realitate culoarea verde are sute de nuanțe. Da. Adică Nu e doar verdele pe care îl știm noi sau 3-4 nuanțe de verde pe care le vedem noi în natură. Corect. Sunt mult mai multe, da. E mult mai vast. În fine, spiritul spune că o să-i dăm noi de cap. Dar erau aici, cum să spun, culori, inclusiv ale centrilor extra-superiori, extra-inferiori. Înțelegi? Deci se acționează pe chakre. Pe toți centrii energetici se acționează noul contract, nu? Pe măsură ce înaintăm. Corect. Ce avansăm. Corect. Asta spuneam, că o să apară la persoanele care o să mai facă încă o hipnoză după prima, după a doua, după a treia, probabil, și la asta se referea. Că o să mai vină persoane la noi care o să mai... Și să avem grijă cum să le spunem. Nu. Da. Aici se referă contractul ăsta strict la cei care se ridică în conștiință. Că spiritul ei spune, poți să faci 7 hipnoze. Dacă nu ai capacitatea să le înțelegi și nu ai capacitatea tu să te ridici singurel și să conștientizezi, să integrezi lucru care s-a făcut, nu e regulă că dacă faci 2-3 hipnoze te ridici, am înțeles, da, numai cei care au reușit să urce mai mult, atunci apare un alt contract. Acum s-a ars tot. Wow! Dar greu să ars asta. Interesant. Știi că eu îmi dădusem seama că simt frica diferită. Odată o simt în plexul solar, odată în inimă, altă dată în chakra 2. E diferită. Da. Da. Bun, s-a ars contractul. A dispărut și... Da. A plecat, am făcut camera de lucru. În primul rând, incertitudinea asta trebuie să o scoată din... Bine, ea e ieșită din inimă, dar nu vrea să-i dea ea drumul, de fapt. E frică să dea drumul. Și atunci am perceput spiritul când a venit și a pus mâna pe piept și a spus, ai încredere, zice, lasă-o la mine. Dar în momentul ăla, deci cum să spun, o percep că se strâmbă puțin la față, ca și când o doare. Știi, e rezistența aia, e frica aia de dacă ce se întâmplă o să fie mai rău, da, sigur. Ne învățăm cu rău că știm cum e. Las-o să plece, că știe spiritul cum să o scoată ca să nu te rănească. Și de acum o să te supravegheze mai îndeaproape ca să te sprijine, să te susțină. Cine a zis asta? Întreabă spiritul ei. Și încă scoate, dar o scoate foarte ușor. Foarte, foarte ușor. Dar între timp îți răspunde. Și a zis, zice, de supravegheat, da, o supraveghez. De sprijinit, zice, da, o țin de mână destul de des. De ajutat, nu. Da? Păi faptul că o inspiră înseamnă un ajutor, eu zic. Nu inspiră. O inspiră doar când îi cere ea să o inspire și atunci spune că o lasă, cum să spun, ceva de genul, nu neapărat că îi oferă alegerea, ceva de genul... Dar dacă îi cere, nu o inspiră? Dacă îi cere o părere, să zic, cum să fac, așa sau așa? Și a doua zi dimineață se trezește cu informația. Nu are nicio contribuție spiritul în alegeri, în decizii? Dacă apelăm la el sau cum? Oarecum. Mi-arată pe o scară gradată de la 0 la... în funcție de persoană și de încredere. Mi-arată 60%.
În funcție de Deci ce? nu-mi depășește acul de 60%, pentru că spune exact așa, trebuie să înțelegeți foarte clar și îmi face din mână așa, cu mâna asta lucrează pe ea și îmi face cu mâna așa. Spiritul ei zice, da? Da, Așa? da. Da. Deci trebuie să înțelegeți foarte clar. Fiecare alegere pe care o faceți aduce cu ea și lecții. Aduce cu ea experiență. Noi, ca spirite, de cele mai multe ori vă protejăm de atacuri exterioare, vă protejăm de nu ești atentă, treci strada, dă o mașină peste tine, te protejăm. Nu e scris în experiența ta pe linia asta să faci accident. Nu faci accident, te protejezi de accident, ești în siguranță. Dar tu să mă întrebi ce să fac de mâncare mâine, îmi spune, și el să vină și să-ți ofere meniul complet, nu se întâmplă chestia asta. Dar spune exact ne inspiră așa. Atunci? Așa. Ne inspiră prin gânduri, prin plăceri, prin entuziasm. Și da, zice, acum spiritul meu zice, fii atentă aici. Și spiritul ei a început să spună, în momentul în care tu îți propui să-ți deschizi o cofetărie și tu mă întrebi, e bine sau nu e bine? Dacă nu simți chestia, nu știu ce, asta înseamnă că eu văd că o altă linie de potențial ar fi mai bună pentru tine, ceva de genul, mai gândește-te. Mintea percepe când are entuziasm să deschidă sau nu. Asta înseamnă inspirație. Corect, pentru mine, adică așa văd eu. Păi pentru tine, dar mulți interpretează că dacă trebuie să audă vocea, trebuie să audă clar. Dacă îi întrebi seara ce să facă în legătură cu ei, se așteaptă ca noaptea să viseze că vine cineva și le scrie. Trebuie să faci aia, așa. Nu se întâmplă chestia asta. Nu are cum. Da. Bun, s-a înțeles, Amalia. Unde eram? Încă îi scoate emoția de acolo, ca să ne înțelegem, dar între timp s-a dus și spiritul meu și scoate din gât frica de a comunica, frica de a exprima, frica de a nu deranja. La fel, și asta mă mir că nu o sufocă. Deci este, cum să spun, ca un nod. Are o chestie cu exprimatul, dintotdeauna a avut o chestie cu exprimatul, spune spiritul ei. Dintotdeauna i-a fost... s-a reținut din foarte multe chestii, dar în asta cu exprimatul nu. Și de cele mai multe ori se supără pe ea pentru că ea vrea să spună, în mintea ei are speech-ul format deja, dar când e vorba să deschidă gura să le expună, se trage linie. Da, a avut la inimă 2 implanturi, activate odată cu contractul respectiv, le-a scos, dar nu și-a șters amprentele. Ei percep foarte multă energie sexuală stagnantă, atât în zona pelviană, cât și în zona coccisului. Uite o altă chestie care o percep la ea, iar ciudățică. E ca și când deci fii atentă, de la buric în sus, da? Deci împărțim centri. Da. De fapt nu putem să-i împărțim, că ăștia inferiori sunt 2. Lucrează foarte mult de la jumătatea plexului solar în sus, deci ea lucrează foarte mult, inclusiv seara în meditații, își duce atenția pe al 3-lea ochi, pe coroană, pe inimă, în schimb, parcă omite, parcă nu vede chakra sexuală. Așa mai Simona? Așa e? Da. Mai stă cu atenția și pe chakra rădăcină, dacă e cu matericul, știi? Dar chakra sexuală pentru ea mi-o arată destul de clar că nu prezintă interes. E acolo, e bine, e și spiritul meu spune, zice, foarte greșit, adică
zici că a rămas blocat pe foarte greșit, foarte greșit. Și spune exact așa, foarte mulți vă bazați pe chakra rădăcină pentru materic, pentru bani, zice să o spunem pe românește, pentru bani, dar de fapt omiteți că de cele mai multe ori la unele femei aveți energia, nicio energie nu seamănă cu altă energie. Adică, deși toți suntem suflete, nu toți avem aceeași energie. Pentru că energia se modelează, energia se emancipează, energia se transformă, se modifică. Corect. Întotdeauna energia unui suflet înalt frecvențial, da, prin dobândire de informații, de conștientizare, de experimentare, de așa, niciodată nu se va compara cu energia unuia care e robotic, e robotizat. Niciodată. Corect. Iar energia sexuală, la foarte multe astfel de suflete, poate să atragă materii cu mult mai repede decât energia chakrei sacrale, rădăcini. Energia sexuală creează. Chakra rădăcină atrage. Zice, ia puneți voi în balanță și gândiți-vă puțin. Și la ea cum e? Pe ea se bazează foarte mult, când stă cu atenția, mai stă cu atenția din când în când pe rădăcină. Sacrala e... O exclude, o ignoră. Da. Nu fac cu intenție, pur și simplu așa mi iese. Da, știe că nu faci dar cu intenție. Ești conștientă că așa o faci, da? Da, îmi dau seama când... Da. Ok, hai să vedem de ce. Păi tocmai am spus că ea stă cu atenția pe centrii superiori. Pe asta o interesează. Păi da, să vedem ce program o face să stea așa. Mai scoatem din emoții, mai vedem ce... Nu este un program, este o dorință de a ei de a evolua cât mai repede, cât mai sus, de a se ridica. Și mai sunt persoane care fac greșeala asta, care ignoră chakra asta din dorința de a se simți elevați, de a se simți superiori, de a se înainta, de a evolua, în sfârșit. O concepție falsă, da. Da, și aici spiritul Simonei îți completează puțin și zice nu. Zice altă greșeală. Din toate persoanele care le cunoști, ție-ți spune asta, Ioana, din toate persoanele care le cunoști, majoritatea vor să ajungă pe treapta aceea în care ei își deblochează puterile. Ei au aflat că au puteri și ei asta vor, să poată să facă magie la comandă, exact așa arată. Să poată să facă magie la să facă ce vor ei. Să se teleporteze, să se ridice, să se decorporalizeze, să facă... Asta îi interesează. Nu îi interesează neapărat lecția până acolo. Nu, lasă matericul. Ba da, matericul e materic. Îi interesează. Nu, mă gândesc că de-aia neglijează chakra aia de care zici tu că nu alimentează, știi? Că ei se concentrează pe cele superioare ca să-și desfunde, să-și desfacă, să-și deblocheze. Să-și activeze puterile care sunt în sus. Sigur că da. Și majoritatea, de cele mai multe ori, coleghează, îmi spune spiritul meu acum, coleghează chakra sacrală cu sexul din fizic, care nu are nicio legătură. Da, și îl neglijează din cauza asta. Corect. Asta vreau să zic. Ele de-aia își mută atenția. Ceva de genul, nu am partener, nu fac sex, chakra că mă ocup de cele de sus, de la mijloc în sus. Da, asta am vrut și eu să zic. Da. Corect. Am înțeles ideea mare. Și mai ia după picioare și după mâini, am perceput niște energie stagnantă. E ca și când ca și când s-a curățat, știi? Când te cureți cu mâinile, ai văzut că la un moment dat nu te duci cu atenția. Bine, unii am văzut că nu se duc cu atenția până după degete încolo, știi? Așa a făcut ea de câteva ori, înțelegi? Scapă din vedere. Ea a dat, a crezut că se duce, dar i-a rămas pe mâini și pe tălpi. Da.
La inimă încă îi mai așează spiritul ei pe acolo. Și îi închide fisurile, da. Am văzut bine. Fisură atât la centrul inimii, cât și la centrul gâtului. Și îi scoate frică. Îi scoate frică foarte multă și din rinichi, îi scoate din ficat, îi scoate din sâni foarte multă vinovăție, îi scoate din plămâni regret, îi scoate durere din plex solar. Uite, îi scoate iar frică din gât. Și știi ce îți mai scoate din inimă? Văd acum furie. Foarte multă furie somatizată, neexprimată, spune spiritul tău. Fii atentă, conflict de furie, sub furia somatizată. Da. Atașament are? De trecut, de programele din trecut. Sau programe de pe genul ăsta care o blochează. Are, dar, cum să spun, are în câmp. Deci nu are, cum să spun, da, are în câmp, nu are în ea. Are o amprentă, înseamnă, a rămas în câmp. Da. Și e în zona sacralei, cam la 30 de centimetri în față. Să le șteargă. Așa. Neputință? N-are. Îndoială? Neîncredere. Îndoială, Și neîncredere, acum da. că ai spus și îndoială, da, inimă, gât, zona pelviană. Rezistența la schimbare? Rezistență la schimbare îi scoate din rinichiul stâng, dar îi scoate foarte multă frică de viitor, tot așa, din piept, din cap și din plămâni. Dacă mai are și alt gen de frici, toate tipurile de frici, de orice frecvență ar fi, să le scoată acum, să le transforme în energie pură. Da, i-a mai scos câteva, după peste tot am văzut că s-au strâns, dar nu le-a scos de tot și nu pe toate. Adică dacă îți imaginezi că ar fi rămas ea acum fără niciun program de frică sau fără frică, nu. Critică judecată, dacă are. Are autocritică în inimă. Vezi, neiubire are și neiubire. Neiubire, mândrie, orgoliu și supărare, inimă și gât. Scoasă afară tot. Transformate. Regrete. A scos. Vinovăție, a scos. Egoism. Vezi orgolul și ego-ul să se echilibreze. Orgoliu, în schimb ego-ul, dar era puțin micuț. Să se echilibreze. Da. Emisferele cerebrale să se echilibreze, să scoată orice umbră, orice amprentă rămasă a emoțiilor pe care le-am scos noi din corp, din câmpuri, să scoată și de acolo, ca și din câmpuri, toate amprentele care mai sunt din toate timpurile și spațiile, pentru că dorește să-și schimbe programele toate.
Da. Și hai să curățăm liniile de potențial de suferință, să vedem ce e și acolo. E una începută pe frică. Da, e involuntar s-a creat, sigur. O scoatem, o ștergem. Și poți să-ți propui acum, Simona, tot ce-ți dorești tu, tot ce ai în plan, în proiect, să spui acum pe linia de potențial de viitor, în afară de sănătate și relație interumane, cu cine vrei tu, cu job, cu deblocare financiară, cu tot ce-ți dorești. Relațional, cu serviciu, cu casă, cu familie, cu, nu știu, știi tu mai bine. Și să mergem la visul cu gri între timp, Amalia, să vedem despre ce e vorba. Înainte să ne o deconectăm de la egregoare, a avut a avut o viziune, că o înconjurau multe arătări care semănau cu niște gri și la comanda ei ăștia n-au dispărut. Cine erau și de ce au venit? Erau tot în legătură cu contractul sau cu altceva sau de ce au venit? Nu e în legătură cu contractul, e de fiecare dată când cineva urcă în conștiință, mereu va fi o perioadă, e ca ceva de genul ca la expunerea aia la muzeu, știi? Vin alți vizitatori. Vin să vadă ce s-a întâmplat, cum a evoluat, ce din tine a făcut chestia asta. Și tocmai de aceea n-au plecat, pentru că nu erau în câmpul ei, nu se hrăneau cu energia ei, nu... Adică nu au venit să o atace, au venit doar să o vadă. Și ea s-a Corect. speriat atât de tare încât... Bineînțeles că s-a speriat pentru că energia lor și energia altor entități este diferită de a noastră și chestia asta ne sperie. O simțim diferit, o simțim ciudat. Iar pe noi, umanii, în general, ne sperie și o furnică dacă e puțin mai mare, Da. zice spiritul ei. Dacă Era nu suntem normal. pregătiți cum sunteți voi, telepatele, ca să vedem, Corect, da? corect. Inclusiv pe noi ne mai sperie câteodată, spune Păi spiritul da. meu. Ce nu cunoașteți, ce n-ați întâlnit, ce nu știți. Și chiar dacă am întâlnit, tot ne sperie când apare brusc, pentru că sunt câmpurile energetice foarte diferite și creează, fizicul e foarte sensibil, spune spiritul Simonei, și zice, chiar dacă oricum avem senzația aia de tresărire, dar fizicul acționează puțin individual. Adică mintea conștientă. Da. Corect. Cine erau ăștia? Gri. Doar gri erau? Poftim? Doar gri? Doar categoria asta erau? Nu erau Doar și alții? gri erau. Chiar doar Doar a gri erau. perceput. Și de asta am zis, dacă Doar dacă gri n-am erau. fost Nu erau altă rasă. Dacă ar fi fost Zeta Reticuli sau așa, ai fi zis că ăia ar fi studiat-o mai îndeaproape, dar nu, erau doar gri și era normal. Este normal să o studieze, ba chiar au felicitat-o, spune spiritul ei, dar chestia asta, deși a perceput-o, n-a vrut să o înțeleagă, adică ea se așteaptă din start ca orice entitate de care a auzit că e diferită de ea, se așteaptă să facă rău. Nu este așa. Asta înseamnă că ea a început să vadă, da, să-i simtă, să-i perceapă. Ea vede foarte bine, spune spiritul ei, Da. doar că nu îi trebuie confirmare până se obișnuiește. Încă nu e destul de pregătită ca să fie liberă să-i vadă, nu? Fricile astea o mai rețin. Nici nu este de preferat să-i vadă în continuu, pentru că la fel venim, ar intra în dezechilibru fizicul și mentalul. Tocmai de aceea îi vede și uite, spiritul ei spune exact așa: da, și la chestia asta mă ocup din când în când să îi asezoneze, ce să vadă, când să vadă, cum să vadă. Pentru că dacă ar fi după ea, are momente când mi-arată că e zmeu, știi, adică... Și cum să sperie un pic, dă înapoi. Și cum să sperie un pic, dă înapoi. Chestia e că la ea
anulez zmeu cu dă înapoi, nu prea se pupă, că e oh, nu. Îmi arată în termeni energetici și eu trebuie să traduci, să traduc. Deci mi-arată exact așa. Dacă el ar lăsa-o, i-ar lăsa viziunea să vadă toate entitățile care trec pe lângă ea, când și-ar dori ea și cum și-ar dori ea, fizicul s-ar speria, pentru că ea imediat se sperie când îi vede. Și de multe ori zice că a salvat-o la virguliță, din ce văd eu energetic aici, de a-și închide centrul total. Știi? Asta era încă o întrebare. Cine a salvat-o? Spiritul. Spiritul a fost energia care a dat un boom și i-a scos de acolo? Da, dar n-a dat un boom, pur și simplu ea așa a perceput. Că a venit o energie din pământ și i-a închis ei. I-a închis câmpul ei ca să nu mai vadă, nu că i-a luat pe aia de acolo. Corect. Oricum ei au plecat după aceea. Au văzut că s-a speriat, da? Da, și-au dat seama de lucrul ăsta. Pentru că, zice, nu putem să o numim greșeală, zice, când se întâmplă un astfel de lucru, toți care vin să te viziteze, zice, tocmai zice că ea trebuia să-și pună un semn de întrebare de ce au venit toți buluc și atât de mult, zice că de obicei inclusiv la răpiri vin 2, maxim 3. Și ea nu s-a gândit de ce au venit atât de mulți, pentru că ei survolează cu nave pe deasupra noastră și oricum au o evidență, ei văd energetic care ne ridicăm, care suntem pe vibrație joasă, care așa, deci ei percep chestia asta. Și din nava respectivă, când au văzut-o pe ea, toți au venit toți au coborât de jur împrejurul ei și tindeau să se apropie cât mai mult, ceva de genul, wow, cum a reușit, wow, ia să vedem ce a făcut, cum a făcut, știi? Dar au plecat după aceea. Bun, deci ar trebui să fim mai liniștiți, mai deschisă și mai degajată. Da, mai degajați cu ei, că ăștia trăiesc printre noi, nu suntem noi singuri în univers, nu avem noi dreptul total la tot și toate, deci trebuie să comunicăm, să colaborăm. Așa. O altă chestie care spune spiritul meu de data asta, noi încă n-am început și n-am reușit să ne dăm seama ce înseamnă un atac, ce înseamnă o atingere, ce înseamnă o avertizare. E multă confuzie la noi. Zice, tocmai de aceea, zice, anumite rase extraterestre, să le spunem, zice, era destinat să se arate în 2025, dar datorită faptului că guvernele ascund lucrul ăsta și nu pregătesc umanii de prezența lor ca să-i obișnuiască, ăștia și-au amânat apariția și umanii încă mai cred că totul se întâmplă doar în energetic. Noi de multe ori dăm mâna cu ei la magazin. Și de ce ar vrea să vină ei să-i vedem? Este normal, pentru că ei conviețuiesc alături de noi. Sunt foarte multe rase care spune că conviețuiesc alături de noi. Și pentru lor nu li se pare corect ca ei să stea ascunși și noi să fim pe peste tot. Cel mai corect din punctul lor de vedere este cum ei conviețuiesc în secret și noi e ca și cum e secta aia de romi cu românii, știi? Adică ne invidiază că noi suntem văzuți, ei nu se pot vedea. Și vor și aceleași drepturi ca noi. Corect. Iar mulți dintre ei mai sunt și obligați să-și ia aspecte umane, lucru care pentru unii dintre ei, spune spiritul meu, este umilitor. Da. Și ea întreabă tu spiritele voastre, al tău și al lui Simona, a Maria, aceste rase, dacă ar veni și le-ar accepta guvernele și am fi pregătiți să vină, noi, ca rasă umană, este în beneficiul nostru sau nu? Ne-ar afecta cu ceva, ne-ar ajuta cu ceva sau ne este indiferent? Spiritul tău răspunde la faza asta și spune exact așa. Nu dacă ar veni, ei deja sunt aici. Nu, dacă s-ar face văzuți, am vrut să zic. Iar majoritatea sunt aici dinaintea voastră, a umanilor. Iar dacă s-ar face văzuți, guvernele oricum știu de ei
da? Și ei oricum sunt printre noi. Adică mi-arată unele rase că mere cumpărând de la piață noi, mere cumpără și ei. A, da? Da. Adică, cum să spun, exact lucrul ăsta spune, zice, ei sunt printre voi. Tu n-ai de unde să știi că vecina ta e chiar vecina ta. Poate să fie o entitate deghizată în uman. Nu ai de unde să știi lucrul ăsta pentru că ei nu au voie să se arate momentan. Dar ei sunt printre noi. Sau se mai poate întâmpla ceva, Amalia, sufletul unui corp, să zic al vecinei mele, așa un exemplu, să plece și să-i ocupe, atunci când ea e bolnavă sau spre bătrânețe, și să ocupe una din rasele astea corpul? Nu, greșit. Nu spune să nu confunzi, pentru că astea sunt în energetic și de obicei astea fac rasele regresive. Aici și se întâmplă foarte rar. Aici nu vorbim de rase regresive, spune spiritul tău, aici vorbim de rase care au și ele suflet la fel ca noi. Deci, dar doar astea vor să fie ca umani, nu și cele regresive? Te referai numai la astea tu? Dar nu vor să fie ca umani, pentru ei e umilitor să fie văzuți. Corp de umani. Pardon, să fie ei văzuți. Vor să fie văzuți în splendoarea lor, să fie acceptați așa cum ne acceptă și ei pe noi. Decât că noi suntem mult prea sensibili ca să putem să-i acceptăm. Noi am fost îndoctrinați de religie, de biserică, de guvern, să stăm aplecați că nu există altcineva în afară, că trebuie să mâncăm iarbă pe aici ca să mâncăm. Bun. Și dacă ei, că nu știu dacă mi-ai răspuns, dacă ei ar putea să vină în fața noastră, să ne obișnuim cu ei, să trăiască, mă rog, să-i vedem și noi toți ăștia, oamenii de rând, ar fi ok pentru noi, ar fi bine, ar fi rău? N-ar fi viața la fel? N-ar fi absolut nicio schimbare, spune atât spiritul tău cât și al meu, cât și al Simone. Zice, care este diferența când eu spun că e posibil să fie vecina de lângă tine, o astfel de entitate? Zice, hai, ce cunoașteți voi? Griul, reptilianul? Zice, vezi că nu toate rasele de reptilieni sunt regresive. Zice, vezi că sunt reptilieni cu suflet și sunt reptilieni care chiar luptă cu regresivii, cu reptilienii regresivi în beneficiul raselor cu suflet, pentru că și unele rase de reptilieni au suflet. Zice, care e diferența? E ca și când tu acum, zice, pe Amalia, dintr-o dată n-ar mai fi Amalia, ar fi o lirană în fața ta, zice, îți dă un exemplu, și și-ar da jos costumul ăsta și ar apărea ea în formă de lirană. Cum ai concepe tu lucrul ăsta acum, în momentul respectiv? Zice, și te întreb pe tine, zice, care deja ești în domeniul ăsta de foarte mulți ani. Zice, fii sinceră cu tine, cum ai reacționa? Fizic, nu știu ce să răspund. Mentalul meu nu are răspuns la întrebarea asta. Înțelegi? Și spune exact așa. Se pare că nu sunt adaptată încă la informația. Știi de ce nu are răspuns? Pentru că tu încă mai ai impresia că toate chestiile astea se întâmplă doar în energetic. Și mi-arată două lucruri total diferite, energeticul și fizicul. Zice, nu este nicio diferență între energetic și fizic. Și am fost obișnuită până acum să cred că toți ăștia nu ne vor binele, știi? Nu este adevărat. Este o minciună spusă de New Age. Pentru că noi, umanii, tindem să dăm vina pe altui vinovat pentru ce am făcut noi. Ăia sunt vinovați, doar ăia mănâncă, doar ăia ne ia, doar ăia ne fac. Nu e de ce are interes să ne prinde foarte bine la publicitate informația asta. Cu ce au ei de câștigat? Prinde foarte bine la... Păi prinde bine, și de ce să prindă bine? Nu înțeleg, niciunul dintre noi nu înțelegem. De ce lansează ei informația asta? Cu ce îi ajută? Prinde bine. Ca să-și facă ei reclamă sau ce? La ce prinde bine? La tot, mi-arată. Bun, hai să mergem mai departe, că mai avem de treabă pentru Simona. Linii de potențial, deconectare de la... Ți-ai propus, Simona, acolo, da? Deconectare de la egregoare, conștiințe colective astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Dacă mai are, să șteargă tot, să se deconecteze de tot, de la tot, să-și ia energia, să șteargă toate amprentele.
de la cele nebenefice, desigur. Și hai să vedem apoi dacă mai are cordoane cu cei din viață și cu Are cordoane și cu transgeneraționalul și cu cei din viață, dar toate sunt curățate. Bun. Vrei să schimbi spiritul, Simona, să vezi dacă îl percepi? Ai mai făcut asta? Da. Și vrei acum? Sau nu? Hai să vedem dacă poți sau nu. Cheamă, te rog, și spune să te atingă că vrei să-l percepi acum. Inima. Se vede că ai făcut 2 sesiuni de hipnoză până acum. Că iată, ești departe, de asta ți-a și apărut acest contract. După cum ne-a explicat Amalia, deja cred că a 2-a sau a 3-a oară în sesiunea asta, cu contractul ăsta. Bun, să curețe dacă mai e de curățat, dacă nu să taie transgeneraționalul, vezi ceva semnificativ pe acolo, Amalia, demn de semnalat cu fiica ei. Nu. Cu cine mai apare? Fiica ei e foarte ascunsă. Cum e cordonul cu ea? N-are niciun cordon încărcat. Toate scurțate. Adică se vede că a lucrat foarte bine și foarte ok pe ea. Dar nu e. Fiica parcă are nu zice nici secret. Nu zice nimic. S-a detașat bine de tot de ea, zice, în fizic. Nu mai vrea să răspundă, nu mai vrea să... Aceeași detașare o percep și aici, dar nu o percep cum că ar avea ceva. Și dacă are ceva, ascunde foarte bine, astfel încât să nu văd eu. Dar e ca și când, ok, mulțumesc că m-ai crescut, mulțumesc că m-ai îndrumat, mulțumesc că m-ai adus până aici. E un fel de înțelepciune, după părerea mea. Da, nu percep nimic. Dacă nu e nimic altceva. Hai să ne uităm și la câine. Amalia, cordoanele cu ei să curețe, să-și ceară iertare, să facă procedurile de eliberare. Și cum îi vezi pe câini, dacă sunt bine, sănătoși, dacă mai au de stat prin preajma ei sau mai au ceva de rezolvat. Voi putea să-i reunesc? Ei cum sunt acum, dușmani? Cum îi simți? Da, 3 săptămâni, cel puțin 3 săptămâni, n-avem voie să-i separați. Da. Care este situația între ei? Ei drăguții n-au nicio vină, ei au avut o reacție nu au nicio vină, dar amprentelor purtate. Da. Acum spiritul Simonei s-a dus și a început să-i curețe pe amândoi, dar deja, cum să spun, deci a fost atât de crudă viața aia pentru ei, încât și nu percep că bine, ei s-au luptat de foarte multe ori în viața respectivă, de foarte, foarte multe ori în viața respectivă. Parcă cu ceilalți câini nu sunt așa violenți cum sunt ei unul cu altul. Păi da, pentru că au purtat amprenta acelei vieți în care au fost forțați să se comporte așa și au păstrat comportamentul, după cum și noi vieți. Da, dar uite că văd că îi curăță, asta zic, că văd că îi curăță și parcă ceva, cum să spun, se schimbă ceva, dar nu atât de mult și nu atât de brusc cum m-aș aștepta eu sau cum sunt obișnuită eu. Am curățat între ei, i-am curățat pe ei, i-am reglat centri energetici la amândoi, adică ceva de genul, gata, acum ne pupăm, știi? Nu se întâmplă chestia asta. E veche chestia. S-au mai întâlnit ei și au mai luptat și în alte vieți sau numai în viața aia? Nu, viața aia a fost zi de zi, și asta cu frica morții, știi? În preajma Simonei au mai fost vreodată până în viața actuală? Nu. Câte vieți sunt de atunci? Nu știu să spun, nu-mi zice nimic, nu mi-arată nimic, dar n-am văzut, mi-ar fi zis, da, s-au mai întâlnit, nu s-au mai întâlnit, dar nu, doar în viața aia s-au întâlnit și, cum să spun, e ceva de genul, a ajuns direct la torturator. A venit acum ca să regleze, ca să conștientizeze Simona și să rezolve... Adică spiritul Simonei îmi spune că da, situația se va calma, dar nu atât de repede cum ne așteptăm noi.
Și ar fi o prostie din partea noastră să credem că tu trăiești o viață întreagă cu sabia deasupra Da. capului și câteodată te mai ciupește și dintr-o purificare totul se iasă. Nu se întâmplă Dar în chestia viața asta o să reușească Simona asta. Sunt să linii echilibreze? probabile mai multe. Bune, puneți Simona pe linia asta de potențial, te rog, să reușești în viața asta, că nu e nimic rău, să-ți propui să-ți reușești în viața asta să echilibrezi energia, să ștergi, să cureți, să rezolvați între voi trei, da? Această situație, iată, această emoție și această stare și comportament al lor care i-au marcat atunci și merge mai departe. Are conexiunea cu energia Pământului și cu sursa? Da. Bun. Mai dăm comandă să le accentueze acum. Conexiunea Simona cu energia pură a Pământului din centrul tălpilor tale. Te conectezi cu energia pură a Pământului acum că ești liberă, curată, cu toată iubirea ta și recunoștința. Mulțumești Pământului și te întorci înapoi, ești un canal de energie, te încarci cu această putere, încredere, frecvența Pământului, până în creștetul capului, dai comandă să te conectezi cu energia pură a sursei, în interiorul inimii tale, îți recunoști părticica din sursă cu care ai venit și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrarea celor trei părți, dacă nu mai este. Și nu ne-a zis de curățarea casei, să vedem dacă este nevoie. Simona, mașină, ceva, spațiu de lucru? Mașină, magazin, casă și mai curăț într-un spațiu, văd. Toate sunt ok, mai puțin magazinul, care îl percep puțin nu e atât de luminat. Pare curat, dar nu are lumina aia care trebuie în el, știi? Așa e, Simona? Nu l-am mai curățat în ultimul timp. Da. Bun, deci casă, ce ai zis, mașină și magazin, da? Altceva nu mai e de curățat. Mai am o casă, da. E a ta cu numele tău? Da. Bun. Să curețe și acolo. Amalia, data trecută mi-ai zis că aveam un infinit pe ușă. L-ai văzut târziu. Mai este? Eu am verificat și nu mai era. I-ai spus Amalia că ai dezlegat misterul după sesiune? Nu mi-a zis. A venit preotul la ușa ta? Probabil că a fost atunci, că era decembrie. Mamă, ce memorie am! Da. Bravo, mă, Ioana! Vai, ce mândră sunt de mine! Amalia, a fost preotul la ea, mi-ai spus după sesiune, că ai văzut imediat după ce ai ieșit? Da. În timp ce eu număram să vă scot, ai văzut că a fost preotul și a făcut așa cu pămătuful ăla în formă de 8, de infinit. Da. Ai înțeles, Simona? Da. Da, nu-l mai văd. L-ai curățat. Mă uit puțin la magazin, ți-am zis, nu percep portal, nu percep Numere așa, ceva care o influențează? Nu. Ok. Robinetul abundenței atunci. Sau mă rog, să mai curețe magazinul dacă îi curăță magazinul, dar, cum să spun, nici nu îl luminează foarte mult. Știi? Pentru că este un magazin între magazine. Și n-are cum. Că sunt influențe ale altor câmpuri. Da, și să fie prea curat, e posibil să atragă doar clienți curați. Și nu mai are vânzare, sigur că. Atunci să echilibreze, cum știe spiritul ei, că e mai bine pentru ea, astfel încât să aibă și beneficii pe o cale cinstită și dreaptă pentru toți oamenii și toate. În schimb, uite, văd că îi curăță foarte bine marfa. Așa, da. E ca și când pune clipici pe marfă. Să fie văzută. Super, frumoasă. Uite, de ținut minte să mai facem și pentru alții. Bun. Robinetul abundenței? Cum este? Care zici că are curge, dar nu așa cum s-ar aștepta ea.
Are treabă cu încrederea în ea și are treabă cu la cum își folosește energia chakrai sacrale. Așa, acolo trebuie să-și îndrepte atenția de acum. Energia asta stagnantă a chakrai sacrale o bloca și pe financiar. Bine, blocaj e mult spus, că nu e blocaj din ăla cum ne așteptăm noi. Un fel de perturbare. Uh-huh. Și la inimă, la fel. Și atenția către inimă, aș zice eu. Și hai să vedem cât la sută s-a recuperat energia și conștientizare, că erau deja destul de mari. 96 conștientizare, 100% suflet. Da, că era 93. Uh-huh. Bun, de acum încolo, de la nivelul ăsta încolo, se pare că se merge mai lent. Se merge mai lent, nu, Amalia? Nu va rămâne așa. Nu va rămâne așa, spune spiritul ei, și nici nu e de dorit să rămână așa tot timpul. Da, suntem într-o lume pestriță. Va fluctua. În funcție de emoții, spune spiritul meu, va fluctua. Cu emoții pestrițe, la fel ca oamenii și ca evenimentele. Bun. Metabolizare? 3 zile. Mai ai întrebări, Simona? Nelămuriri? Da. Cu energia venusiană? Așa, ceva? Ce este ea? Ia să-i citește ADN-ul Amalia acum, că e curată, să vedem ce a mai rămas în ADN-ul ei. Ce-a mai rămas? Destule au rămas în ADN-ul ei. Dar da, ieșise la suprafață. Acum a revenit pleiadianul ca și comportament. Este mult mai de dorit pentru ea. Dar da, ieșise venusianul la suprafață. Ieșise sensibilitatea la suprafață. Are ceva de rezolvat? A venit cu un scop în viața asta? Aveți, citești ceva? Nu mi-arată, nu-mi spune nimic. Lucrul meu, radiestezic, câtă valoare are? Acum am nevoie de validare. Păi, cum adică câtă valoare are? Dacă, stai că-ți traduc eu, dacă eficiența ei în radiestezie este... Da, corect, mi-a arătat 97% și în momentul când i-am auzit eco, am nevoie de validare, i s-a dus la 32. Cât era inițial? 97. Wow! 97, Iată neîncrederea în tine că scade. Și când a zis că i-am auzit de că am nevoie de validare, buf, mi-a căzut la 32. Adică tot ce lucrează radiestezic și să pune pe picioare și ar trebui să se materializeze, dar dacă n-am lucrat bine, buf, 32. Simona, puneți repede pe linia de potențial și încrederea în tine. Scuze, acum zi. Când lucrez pentru alții, am niște rezultate fabuloase. Când lucrez pentru mine... Să știi că mai la toate persoanele se întâmplă așa. Dar puneți, te rog, încrederea în tine acolo pe linia de potențial acum, până nu vă scot. Și dacă ne dai acceptul de publicare, ca să încheiem. Da, sigur. Mulțumim. Mulțumesc. Mai e ceva? Amalia? Nu. Bun, vă deconectați de tot și de toate. Închidem toate portalurile.